Bună seara, domnilor și domnilor, bună seara, stimați telespectatori, iată-ne din nou împreună aici la Trinitas TV și Radio Trinitas. Sunt o transmisiune specială dedicată anului acesta centenar, Uniți prin Centenar. O ediție specială dedicată dumneavoastră, o ediție specială în care vom discuta despre ceea ce înseamnă România, tradiții și obiceiuri. Am onoarea ca alături de mine în prima parte a acestei emisiuni să am invitați de seamă, invitați pe care atunci când îi am alături nu pot să nu mă gândesc la tradițiile românești, la ceea ce înseamnă România noastră frumoasă. Așadar, am să-i spun bun venit în sala Europa Cristiană a Palatului Patriarhiei din București, doamnei Paula Popoiu, directorul Muzeului Național al Satului Dimitrie Gusti din București. Bine ați venit! Mulțumim. Bună seara, bine v-am găsit! Mulțumim! De asemenea, avem alături pe domnul Cristian Munteanu, meșter popular olar. Bine ați venit la Trinitas TV! Bună seara și bine v-am găsit! Mulțumim și nu în ultimul rând l-am alături de mine pe cel care este un bun prieten, dar și cel care intră în fiecare duminică în casele dumneavoastră la Trinitas TV alături de Andreea Haisan în cadrul emisiunii Magazin Folcloric. Doamnelor și domnilor, Paul Ananie. Bună seara! Bună seara și bine v-am regăsit în cadrul acestei frumoase emisiuni. Mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația noastră și iată-ne, mai sunt câteva zile până la momentul în care vom sărbători 100 de ani de Românie frumoasă, 100 de ani de Românie unită și nu putem altfel decât în această formulă, să spun, a tradițiilor. Doamna director, atunci când spunem Muzeul Satului sau când spunem România, cu siguranță trebuie să ne gândim la Muzeul Satului din București. Este poate momentul sau locul cel mai frumos din București pe care orice turist îl trebuie să-i treagă pragul atunci când vine chiar și pentru câteva ore în România. Greșesc? Nu, și a spune că Muzeul Satului nu este neapărat cel mai frumos loc din București, dar este în mod sigur cel mai încălcat de spiritualitate și cel mai reprezentativ nu pentru București, ci pentru ce înseamnă de fapt România. Pentru că o oră în Muzeul Satului înseamnă să parcurgi cu gândul, dar și cu privirea, aproape toată România. Avem case de peste tot, din toate provinciile României, și pentru că suntem uniți prin centenar, trebuie să ne gândim la Muzeul Satului și ca la instituția care aproape împlinește 100 de ani, pentru că, e adevărat, Muzeul Satului are 83 de ani, dar dacă adăugăm și anii de cercetare pe care echipele monografice le-au făcut în satul românesc, atunci aproape că atingem și noi 100 cu Muzeul Satului. Spuneați de o oră în Muzeul Satului, dați-mi voie să spun că într-o oră nici măcar nu apuci să intri bine, pentru că ai nevoie de foarte mult timp acolo să te simți într-adevăr român. Să simți cu adevărat ceea ce au însemnat tradițiile, obiceiurile pentru strămoșii noștri. Sigur, un român poate să petreacă o zi întreagă, dacă dorește, în Muzeul Satului. Mă refeream însă la turistul străin care vrea cu, așa, în intervalul de timp scurt pe care îl are la dispoziție, să înțeleagă ce înseamnă România. Evident, vor fi mulți care vor spune, bun, România în Muzeul Satului este de fapt România tradițională, România secolului XIX, numai că noi, după cum bine știți, în Muzeul Satului avem foarte multă viață, nu avem un muzeu care doar își prezintă exponatele tăcute, tot timpul sunt copii, tot timpul sunt vizitatori, tot timpul sunt oameni cu care poți să vorbești și sigur că orice om care intră în Muzeul Satului își dă seama că este vorba nu de un sat, ci de o instituție, de o muzeologizare a satului românesc, dar evident că în această oră de care vorbeam, în această oră astrală, spune, poți să iei contact cu rădăcinile României, de fapt, cu acel trecut pe care s-a ridicat și România modernă în final. Pentru că dacă vorbim de centenar și ne întoarcem cu 100 de ani în urmă, în momentul Unirii, la 1918, atunci foarte multe din casele noastre, din muzeu, foarte mult din atmosfera Muzeului Satului, am putea să spunem că existau la acea vreme, la 1918, ca o realitate a României. Acum însă o să ne mulțumim să existe tot ca o realitate, ca o realitate însă care nu face altceva decât să ne întoarcă pe noi înșine în timp și către rădăcinile noastre.
Aș îndrăzni să spun că pe data de 1 decembrie, de Ziua Națională a României, poate că ar trebui să invităm pe toți românii să poposească, iată, o oră în Muzeul Satului, tocmai pentru a înțelege atmosfera acestor 100 de ani de România Unită, poate să regăsească acea atmosferă de care dumneavoastră vorbeați. O atmosferă pe care, doamnelor și domnilor, o întâlnim de fiecare dată când trecem pragul muzeului și așa l-am cunoscut și pe următorul nostru invitat, este vorba de domnul Cristian Munteanu, pe aleile Muzeului Satului. Domnule Munteanu, ce înseamnă pentru dumneavoastră pământul românesc? Pentru că, dincolo de faptul că sunteți un român, să spunem așa, autentic, sunteți și un român care lucrează cu pământul românesc. Bună seara din nou! Deci pământul pentru mine, pământul românesc, înseamnă în primul rând pământul lăsat de străbunii care s-au luptat pentru acest pământ, iar mai de mult decât atât pot spune că bunicii mei chiar au luptat pe front pentru acest pământ, pentru aceste locuri și pentru unitatea celor trei zone române. Moldova, Muntenia și Ardealul în final, cel care a întregit românitatea, comunitatea românilor care s-au așezat de veacuri din vremea dacilor, dacă ar fi să zicem, există o continuitate între strămoșii noștri daci și românii din ziua de astăzi. Trebuie să recunosc că meșteșul golăritului, vorbind tot de pământ, l-am dobândit în urmă cu puțini ani, dar fiind vorba de o pasiune, m-am simțit foarte atașat de acest meșteșug. Prima experiență a fost când am mers într-un atelier de olărit la atelierele de la Marginea, Suceava. Am rămas fascinat de ceea ce lucrau acei meșteri în atelierele de ceramică, după care, venind la Muzeul Satului, am descoperit acea tabără de creație pe care Muzeul Național al Satului Dimitrie Gustel organizează vara și am participat ca elev în primul an, să zic 8 ani aproximativ, nu mai știu exact, dar aproximativ 8 ani când am fost elev. După care, în anii următori, am început să predau cursuri ca profesor coordonator la Muzeul Național al Satului Dimitrie Gustie. În vara aceasta am participat la 3 module, 3 săptămâni, predând acele cursuri de olărit. Deci pământul reprezintă pentru mine două lucruri. Pământul pe care îl lucrez și căruia îi dau forme și pământul pe care îl moștenim de la străbunii noștri. Mai mult decât atât, m-am născut la țară, m-am născut într-o zonă cu renume, aș zice, Valea Bohotinului, iată de unde se trage renumitul vin Busuiaca de Bohotin. Am descoperit că în urmă cu 70-80 de ani în acea zonă s-au lucrat arta olăritului, nu în satul meu natal, dar în localitatea vecină și iată că sunt cele două lucruri care mă leagă de pământul românesc, da? Deci nimic nu este întâmplător și iată, doamna director, vedem că începe să crește și adulți, nu doar copii la Muzeul Satului. Da, domnul Munteanu nu este singurul care a crescut la Muzeul Satului și care se împlinește acum ca profesor la Muzeul Satului, pentru că dânsul dă de fapt mai departe tradiția olăritului cu foarte mult talent și evident că este unul dintre cei mulți care ne asigură atmosfera de sat la Muzeul Satului, de fapt. Dacă vorbim despre atmosferă, nu putem să nu vorbim cu Paul, cel care asigură de foarte multe ori atmosferă și bună dispoziție în rândul românilor, de pretutindere, aș îndrăzni să spun. Paul, ești maramureșan autentic, ești un maramureșan mândru de portul tău, de cântecul pe care îl reprezinți, de tradițiile până la urmă. Atunci când spunem România, când ne aflăm în străinătate, de cele mai multe ori ne gândim la Maramureș, pentru că vrem sau nu vrem să recunoaștem, Maramureșul la ora actuală este poate cel mai cunoscut brand al României. Dacă îmi dai voie, chiar dacă poate este o lipsă de modestie, dar și ai dacă ești în România, asta, te gândești prima dată la Maramureș și la Bucovina. Sunt două zone care cumva ies în evidență, nu că celelalte nu ar fi frumoase, doar că trebuie să recunoaștem, la noi cumva a fost această sete de conservare și de promovare a patrimoniului cultural, material și imaterial. Eu reprezint exponentul țăranului, exponentul satului, chiar aici avem meșteșuguri, avem Muzeul Satului, care după părerea mea este
un cadou pentru bucureșteni și nu cred că trebuie să ratați vreodată o ocazie să vizitați Muzeul Național al Satului din București, pentru că este o Românie mică în inima capitalei și trebuie să o vedeți, pentru că trebuie să cunoaștem România, țara în care ne-am născut și în care trăim. Tradițiile, într-adevăr, sunt prezente, chiar dacă poate sunt în stare latentă în unele dintre zonele României, însă la noi în Maramureș se păstrează și vă invităm cu drag să ne vizitați zona. Aș îndrezni să te întreb și ce tradiții se mai păstrează în această perioadă la voi acolo în Maramureș. Acum, bineînțeles, urmează Crăciunul, este cea mai mare sărbătoare care urmează în continuare și bine, tot gospodarul se pregătește cu cele mai bun și mai frumos. La noi se știți că se mai colindă, cu mare drag se colindă, copiii vin la colindat și nu ducem lipsă niciodată de copii care vin să cânte acele cântece frumoase, ori de stea, ori de Crăciun, ori religioase, laice, și sunt câteva colinde care chiar surprind prin text și prin linia melodică. Nu v-aș spune mai multe, v-aș invita să veniți să vedeți. Atunci nu ne rămâne decât să venim să facem acest pas în Maramureș și în zona aceasta frumoasă. Doamna director, vorbim de tradiții, România și tradițiile. Oriunde ne-am duce în lume, așa cum spuneam mai devreme, oamenii ne recunosc după tradiții, ne recunosc după port, ne recunosc după dansuri și așa mai departe. Oare doar asta înseamnă România? O parte din România spune, pentru că România tradițiilor este România pe care s-a construit, și așa cum spuneam și mai devreme, și cum e clar că asta e realitatea, s-a construit România modernă. Dar tocmai pentru că vrem să fim recunoscuți în corul națiunilor europene ca români, nu ca altceva, tocmai pentru acest lucru noi trebuie să ne păstrăm tradițiile, nu numai să le păstrăm și să le închidem așa într-un cufăr și să nu le mai arătăm. Din contră, trebuie să ieșim cât mai mult cu aceste tradiții, cu ce este autentic românesc, să subliniem de fiecare dată așa este în România, nu așa cum vă închipuiți voi. Și de câte ori Muzeul Satului, și am ieșit de foarte multe ori în afara țării și uneori în afara Europei, de câte ori am mers cu aceste, sigur e discutabil ce este autentic, că tot vorbim de autenticitate, dar de câte ori am ieșit cu ce înseamnă adevărata tradiție a satului românesc, vreau să vă spun că succesul a fost unul extraordinar. Și mă gândesc în acest moment chiar la o expoziție și la toate acțiunile pe care le-am dedicat centenarului la Düsseldorf, adică chiar în locul de unde a început să se întâmple totul, adică a plecat primul rege, Carol I al României, către România. Și chiar în acest loc noi am mers cu o expoziție, am vorbit despre România, despre ce înseamnă satul românesc, despre ce înseamnă nu numai ruralitatea, ci și urbanitatea României. Am avut un colț dedicat Reginei Maria. Succesul a fost extraordinar și nu a fost prima dată când am constatat că cei din afara României ne percep prin aceste tradiții ale noastre ca fiind de calitate, ca fiind oameni cu totul și cu totul deosebiți. Sigur că în momentul în care vin aici în România și merg în Maramureș, dar trebuie să vă spun că trec mai întâi prin Muzeul Satului, în momentul acela chiar constată că tot ceea ce s-a spus, să zicem, rău despre România, tot ceea ce uneori presa occidentală mai spune despre noi, nu este tocmai adevărat. Am foarte mulți prieteni și sunt oameni de muzeu, mulți dintre ei, care pur și simplu pleacă după ce vizitează România, după ce văd Muzeul Satului, pleacă acasă cu altă părere, pleacă acasă cu altă părere în sensul de formidabil. Ce țară primitoare, frumoasă și plină de autenticitate aveți. Deci, așa este, România este o țară frumoasă, este unică, este plină de tradiții, de valori românești și asta am descoperit-o și noi în cadrul călătorilor pe care le facem pe parcursul anului în diferite colțuri ale țării. Așadar, doamnelor și domnilor, vă invit și pe dumneavoastră în minutele ce urmează să urmărim un fragment din tot ceea ce înseamnă plaiurile românești, plaiurile care ne fac mândri că suntem români.
monahilor falnici, a mănăstirilor seculare, undeva pe la poalele muntelui Ceahlău, se întinde o vale cu pășuni mănoase, oi multe și oameni gospodari. Pitoreasca vale a râului Bistrița, râul copilăriei lui Ion Creangă și al ostriței lui Vasile Voiculescu. Te îmbie aici susurul apei, cerul brăzdat de nori grași, tradițiile vechi, bunătatea și ospitalitatea localnicilor. Oameni cu frică de Dumnezeu și credința puternic păstrată în suflet. La marginea drumului, în fața porților, pe crestele dealurilor, găsești peste tot dovada iubirilor de neam și biserică. Stau ridicate mărețe troițe care îl îndeamnă pe călătorul străin să-și facă Sfânta Cruce, să zică o rugăciune, să-și amintească de veșnicie. Ținutul Neamțului este considerat a fi una dintre cele mai vechi așezări din Moldova, unde întâlnim două dintre cele mai căutate obiective turistice din județul Neamț. Cetatea Neamțului poartă către descoperirea istoriei neamului românesc și casa memorială Ion Creangă. Este casa în care s-a născut povestea. Aici a fost plămădită și mai departe, la Bojdeuca din Iași, a fost pusă pe hârtie. La câteva sute de metri, în lateralul casei Ion Creangă, se află ozana cea frumos curgătoare și limpede ca cristalul, în care se oglindește cu mâhnire cetatea Neamțului de atâtea veacuri, după cum avea să rememoreze Ion Creangă în amintiri din copilărie. Veche cetate medievală, cetatea Neamțului se numără printre puținele monumente medievale din teritoriile românești cu un renume atât de mare. Faptele istorice petrecute aici, consemnate în documente și cronici de prestigiu din ultimii 150 de ani, au creat o imagine aparte acestei fortărețe. O veche cetate moldovenească construită cu peste 600 de ani în urmă. O cetate mușatină, așa cum îi spune și numele, construită de primul domn din dinastia mușatinilor, mă refer la Petru I Mușat. Epoca de glorie a cetății medievale coincide cu domnia lui Ștefan cel Mare, organizator și conducător militar de excepție. În istorie, cetatea a fost transformată și în mănăstire, o schimbare strategică pentru salvarea cetății în decursul vremurilor. Drept dovadă, a rămas locul de închinăciune al cetății, Paraclisul Sfântul Nicolae. Și tot în județul Neamț, din inima naturii vă spunem astăzi bun venit în Ținutul Zimbrului. Împreună ne bucurăm de frumoasele noastre plaiuri românești. Ținutul Zimbrului, loc de legendă. Vedeta ținutului este Zimbrul, fiind deja căutat de tot mai multe persoane pentru o întâlnire în codrii Neamțului. Eu mă bucur de fiecare dată când văd fotografii ale turiștilor cu zimbrii. Sunt impresionați oamenii când se întâlnesc cu ei pe traseele pădurilor din jurul orașului. Reacțiile sunt de multe ori extraordinare și care le-am reținut de pe conturile de Facebook cel mai adesea. Nu știam că există așa ceva la noi în țară. Aer curat, liniște, oameni primitori, peisaje relaxante și frumoase, bucate alese. Iată doar câteva argumente pentru o vacanță reușită pe plaiuri românești. Nu departe de capitală, într-o zonă ușor accesibilă, la doar 30 de kilometri de Curtea de Argeș. Pe meleagurile argeșene ne-a întâmpinat ploaia, care ne-a însoțit pe tot parcursul șederii noastre în comuna Brăduleț și în satele Galeș și Brădetu. Încă nealterată de intervenția oamenilor, Valea Vâlsanului, din care fac parte comuna Brăduleț și satele adiacente, își păstrează pitorescul. Fiind o zonă protejată, ce adăpostește aproape 300 de specii de plante și animale.
iubitorii de frumos pot petrece pe aceste meleaguri vacanțe reușite, în care pot face drumeții, plimbări cu bicicleta, dar și tratament cu ape minerale tămăduitoare. Tot aproape de București, găsim o zonă unică. În dorința noastră de a redescoperi frumusețile României, am ajuns la Buzău, la vulcanii Noroioși. Peisajul este spectaculos și mai cu seamă este unic, nu doar în țara noastră, ci și în Europa. Astfel de locuri sunt foarte rare în lume, așa că noi românii avem cu ce să ne mândrim. Ne aflăm la vulcanii Noroioși, zona Pâclele Mari. Sunt câte astfel de locuri aici? Trei zone. Le puteți enumera? Pâclele Mari, Pâclele Mici și Pâclele de la Beci. Iar cel mai vizitat? Pâclele Mari. Într-o zi am pus degetul pe hartă, chiar pe municipiul Orșova, și am decis. Mergem în clisura Dunării. Punctul de plecare e Șelnița, cel mai important obiectiv de aici, chipul lui Decebal sculptat în stâncă. Este probabil una din cele mai căutate zone din România, această zona a clisurii Dunării, a cazanului Dunării. A explodat în ultimii 3-4-5 ani, ducând astfel și la posibilitatea de infrastructură, de hotelieră, de cazare și celelalte nevoi. Că lângă acestea mai sunt și nevoi de distracție, de agremente, turism istoric, se mai poate face turism speologic, sunt peșteri, grote, turism de relaxare sau drumeții, trekking-uri, urcări. Din clisura Dunării ajungem pe litoralul Mării Negre. De fapt, în singurul loc în care Dunărea se întâlnește cu Marea Neagră, Gura Portiței. Bine ați venit în Gura Portiței! E stațiune, complex turistic în acest moment, un fost punct pescăresc. Gura Portiței este de fapt locul de trecere pentru corăbii, începând din antichitate, de mai bine de 200 de ani, pescarii din Jurilovca ce-au stabilit în acest loc un sălaș. Sălaș pescăresc temporar, folosit în anumite sezoane de pescuit. Începând cu anii 70, pe lângă importanța pescărească a locului, încet a fost transformat și într-un punct turistic. Plaiuri românești, colț de rai. Așadar, doamnelor și domnilor, suntem din nou împreună aici în sala Europa Cristiană a Palatului Patriarhiei, unde vom vorbi despre tradiții, despre locuri frumoase și despre ce înseamnă cu adevărat România, iată acum când suntem uniți prin centenar. Mă uitam puțin mai devreme, înainte de material, acolo unde am avut ocazia să călătorim prin diferite colțuri ale țării, mă uitam la costumul lui Paul. Până la urmă, atunci când ne uităm la un astfel de costum, nu ne gândim decât, domne, cât costă. Dar când aflăm costul real al unui costum, e prea scump. Dar, de fapt, Paul, spune-ne ce se află în spatele acestui costum. Câte ore de muncă, câte mâini, câți oameni? Aș vrea să vorbesc întâi despre ceea ce este foarte dezbătut în zilele noastre, și anume autenticitatea. Autenticitatea este un subiect mai sensibil, pentru că ea e relativă, fiecare poate percepe diferit și ce e autentic pentru mine, poate nu e autentic pentru un alt exponent al satului. Însă trebuie să facem diferența între o ie care este și se vede că este lucrată, făcută la noi, și o ie care vine dintr-o piață străină. Ei, și cum seamănă facem diferența asta? Pentru că e ușor să cazi în plasă. Că eu am învățat cel mai simplu. Dacă vi se pare ceva ciudat la o ie, întoarceți-o pe dos. Dacă ies ațe din cusătură, e bună, e cusută cu mâna. Dacă nu ies ață, e cusută la mașină, e puțin mai ciudată treaba. Dar, revenind la costumul de Maramureș. La noi lumea a conștientizat deja valoarea costumului popular și
Cum spuneai tu, li se pare foarte scump. La noi deja nu mai e scump, e foarte scump, pentru că nu este sat, nu este casă să nu aibă un element al costumului popular. Și la noi, mai ales duminica sau în zilele de sărbători sau la nuntă, în ultima perioadă, tot mai des la nuntă avem miri care sunt îmbrăcați din cap până în picioare în costum tradițional. Și asta nu poate decât să mă bucure. Și dacă vreți să... salvați, să spunem așa, acest element de patrimoniu, purtați-le. Cea mai bună metodă de salvare este purtarea și să nu fie lăsate undeva într-o ladă de zestre, dacă or mai fi lăsă de zestre, sau într-un loc uitat. Acum costumul tău îl văd că este foarte alb. Nu știu cât de nou este sau nu, dar sunt convins că cineva ți le face. Să știi că eu am avut bucuria de a primi foarte multe cămăși de la doamne de la mine din sat și unele m-am mirat și eu că sunt atât de albe, știi de ce? Pentru că pe unele le-am scos din chiar dintr-un pod de coteți, de găini le-am scos și prin metodele actuale am reușit să le aduc la culoarea lor inițială, la albul lor frumos. La noi, în general, acum se fac, foarte multe se fac, dintr-o pânză de bumbac. Sunt și niște materiale mai de o calitate îndoielnică, însă preferăm să folosim bumbacul, pentru că asta a fost pânza folosită inițial, dar vreau să spun cu mândrie că bunica mea, de câțiva ani, a pus din nou războiul de țesut, tiara, cum îi zice la noi, și iată, mă vezi îmbrăcat din cap până în picioare. Așadar, designerul tău este bunica. Bineînțeles, mama bună ea este, așa o numim noi acasă, mama bună. O salutăm și mulțumim pentru aceste costume pe care le vedem, nu de puține ori pe scenele din țară, dar și din străinătate. Domnule Munteanu, spuneam mai devreme că pământul este pentru dumneavoastră baza cu care dumneavoastră lucrați și scoateți aceste obiecte frumoase, obiecte de lut, de ceramică, pe care mai apoi le oferiți oamenilor spre bucurie unii, alții spre folosință. Cât de important este să mai ai astfel de pasiuni în România de astăzi? Da, eu am descoperit totodată, vorbind iarăși de Muzeul Național al Satului, mulți români care vin și vizitează muzeul descoperă o serie de lucruri pe care își amintesc că le-au văzut în podul bunicilor și totodată spun, iată, mi-ar plăcea să am și eu un vas sau un obiect care reprezintă ceea ce am descoperit în copilăria mea, lucruri uitate, prăfuite, uitate într-un loc în care s-ar spune că ar fi podul sau, nu știu, într-o magazie. Eu în copilăria mea, vă spun, am descoperit multe lucruri vechi pe care le-am folosit când eram copil. Odată cu trecerea anilor, lucrurile nu se mai foloseau și au rămas la fel în uitare. Dar iată, acum oamenii au început să le prețuiască și să le aprecieze, să le scoată de acolo, din locurile alea prăfuite și să le folosească ca obiecte de muzeu sau chiar să le refolosească. De pildă, în satul meu natal, în copilărie, erau foarte multe căruți cu roți de lemn. Odată cu trecerea timpului au renunțat la acele căruți și au apărut acele căruți cu roți de cauciuc și în timp majoritatea au renunțat, chiar nu mai era nicio căruță cu roți de lemn în satul meu natal, dar unele au rămas la fel, într-o magazie uitate și oamenii au început să le refolosească o parte dintre ei sau să le scoată să le amenajeze ca ceva, un car alegoric sau că un fel de căruță în care să pună flori și tot felul de alte lucruri. Sau mai nou, eu am reușit să fac rost de două căruțe din satul meu natal, pe care vreau să le folosesc în proiectul meu de viitor aici în preajma Bucureștiului. Vreau să fac un proiect care să meargă pe partea de tradiții și în care să fie și acel atelier teolărit, să fie reprezentativ pentru acel proiect pe care eu îl gândesc pe termen mediu și lung. În zilele noastre încercăm să urmăm anumite trenduri, să urmăm anumite obiceiuri, să spunem. Purtăm o ie doar pentru că e la modă. Purtăm, nu știu, ne cumpărăm un vas de ceramică doar pentru că e la modă și am văzut la alții. Păstăm tradițiile că trebuie sau pur și simplu că ne luăm după moda vremii? Nu, eu cred că le păstrăm pentru că ne place deja.
Nu mai este doar că trebuie sau ne trebuie, ne place. Dacă n-ar fi această stare sau această trăire interioară, eu cred că oamenii nu s-ar apleca asupra lucrurilor. Totul pleacă de la pasiune și atunci asociez ceea ce am făcut eu. Deci am practic acest meșteșug, tocmai pentru că este vorba de pasiune, este vorba de o trăire interioară și pe care eu mi-o manifest atunci când... Sunt trăiri exterioare care se manifestă atunci când eu fac acel produs pe roata olarului. Dacă îmi permiteți să intervin, te rog. Eu spun așa, în trecut, mă rog, atunci când obiectele au fost făcute pentru a fi folosite, ele aveau funcție practică. Deși erau frumoase, ele aveau funcție practică. Astăzi ele au rămas doar cu funcția estetică, ceea ce nu este rău, pentru că avem ce arăta, chiar dacă poate nu le folosim, nu le mai folosim să aducem apă zi de zi cu ulciorul de luț, spre exemplu, dar totuși ele și-au păstrat această funcție estetică și iată înțelepciunea țăranului de a da o frumusețe unui obiect de uz casnic și poate fi păstrat la fel ca pentru a arăta ta mândria de a fi român. De ce nu? Doamna director, mol sau meșter popular? Ce preferăm? Nu știu dacă problema poate fi pusă așa, pentru că trăim în secolul 21 și nu putem să trăim numai cu ulciorul, cum spunea domnul Paul Ananie. Dar se constată totuși o întoarcere extraordinară către tradiție, o reîntoarcere nu numai a celor în vârstă, ci chiar a tinerilor. Eu văd acest lucru la Muzeul Satului. Văd, de exemplu, că facem ateliere de meșteșuguri tradiționale pentru copii și că uneori nu mai avem locuri, pentru că se înscriu foarte mulți copii la aceste ateliere. Este nu numai o curiozitate pentru ce însemna altădată meșteșugul sau ce înseamnă un obiect folosit în gospodăria tradițională, este, dacă vreți, o regăsire a celor tineri prin cei mai bătrâni, pentru că, sigur, copiii vin uneori cu bunicii sau cu părinții la Muzeul Satului, dar constat că sunt foarte mulți părinți tineri și noastră știți foarte bine câte acțiuni am făcut la Muzeul Satului cu asociații sau cu grupuri de tineri care au dorit să-și aducă copiii și să-i reînvețe ce înseamnă tradiția. Așa că, dacă mă întrebați ce preferăm între mol și meșterul popular, eu aș zice că amândouă, pentru că amândouă fac parte din viața noastră și, cum bine spunea domnul Paul Ananie, multe din obiectele care altădată au fost obiectele cheie ale gospodăriei țărănești, astăzi au devenit ceea ce noi numim artă populară. Arta populară n-a existat înainte, de am adus o nouă etnologie în discuție, au existat obiecte utile, dar înfrumusețate, de unde tragem concluzia că în satul românesc, întotdeauna românul a avut cultul frumosului, a avut gustul bine format la mama natură, nu la mama școală. Nu întâmplător v-am pus această întrebare, întrucât știu că acum ceva timp ați avut o casă înfrumusețată de un magazin renumit din Suedia, iată, din care se află și în România, și am văzut între produsele lor produse care se aseamnă foarte mult cu ceea ce înseamnă tradiționalul românesc. S-a numit chiar Tradiții în viitor. Ceea ce, sau prin această expoziție, am reușit să susținem exact ce vă spuneam acum, că tradiția face parte din viața noastră modernă. Și cei care au venit cu produse moderne în Muzeul Satului nu e o casă, este cantonul de drum, un monument mai rar în muzeele din România. Cred că suntem singurul muzeu care posedăm un asemenea monument. Și pe care l-am folosit tocmai pentru a arăta ce poți să faci cu obiecte moderne într-o casă tradițională, dar noi ne-am infiltrat, ca să zic așa, cu o icoană pe sticlă, cu un covor, iar covorul nostru a fost cât se poate de apropiat de cel suedez, aproape că nu l-a mai distins. Și după cum bine știți, a ieșit un interior atât de frumos și atât de modern. Cât te simțeai într-o casă românească. Nu, te simțeai într-o casă modernă, în primul rând, chiar dacă românească, dar au venit foarte mulți tineri căsătoriți care au luat modelul acestei case. Și să nu uităm preșurile acelea din cârpe făcute de bunicii noștri, pe care și de care multe erau ori... suedeze. Exact, apropo. Erau suedeze și de multe ori noi încercam să le aruncăm pentru că sunt mult prea puțin moderne. Ei bine, iată, moda revine. Și aș vrea să vă mai întreb un lucru. Pâinea, cum o preferați? La cuptor sau de la
supermarket, care e mai gustoasă? Evident că acum toată lumea preferă pâinea de la cuptor și, din nou spun, este o reîntoarcere și la modul de trai sănătos și mai apropiat de natură. Iar, din nou, la Muzeul Satului, pentru că e normal că eu să mă raportez la ce facem acolo, ne facem programe educaționale, de fapt, la Muzeul Satului, programe în care oamenii nu vin doar să viziteze un muzeu, ci să vadă, de exemplu, dacă nu cumva pâinea la cuptor este mai bună. Și am avut copii și tineri care au învățat să facă pâine cu maia. Și succesul a fost extraordinar. Succesul produselor care sunt produse tradiționale, dar și naturale în același timp, este unul cu totul special. Toate astea însă se încadrează, sunt lucruri care revin în modernitate și se încadrează în viața noastră de oameni ai secolului 21, care simt nevoia să se reîntoarcă la ceea ce a însemnat binele altădată. Paul, domnule Munteanu, pâinea, cum o preferați? Până la urmă nu mai avem timp să facem la cuptor, nu mai avem timp să frământăm. Trebuie să recunosc că în copilărie am mâncat aproape tot timpul doar pâine de casă, pentru că se găsea foarte greu pâine în comerț, era de altfel raționalizată, dar cel mai mult îmi plăceau colacii și pupezele pe care le făcea mama. De obicei le făceam preajma sărbătorilor, volum mai mare, pentru că de Revelion se mergea cu, de anul nou, se mergea cu uratul, adică mergeam colindu de la casă la casă și nu primeam decât un covrig pe care îl mușiram pe o sârmă și eram bucuroși, strângeam câteva zeci de covrigi în noaptea de Revelion. Și pâinea de casă era cea mai bună și cea mai gustoasă, chiar dacă din când în când mai găseam și în comerț câte o pâine, dar nu avea același gust și acum prefer aceeași pâine de casă, pe care chiar eu o prepar uneori. Atât de puțin timp am, dar o prepar pentru că o prefer și mi-aș dori să mănânc tot timpul doar pâine de casă, deci pâine tradițională, iată. Paul, bineînțeles, varianta ideală este cu pâinea de casă. Eu, împărțindu-mă între Maramureș și București și stând o mai mare parte la București, mai mare parte a timpului la București, mănânc pâine din comerț. Dar acasă vreau să-ți spun că părinții mei, iată, după cum spuneai tu, cumva a revenit moda, că o vreme ne-am pierdut și noi gândul acesta de pâine făcută acasă, dar de câțiva ani s-au gândit că ia să încercăm să facem noi pâine acasă. Și au făcut o pâine și au băgat-o în blodder, blodder fiind cuptorul din sobă, din sobă, și a ieșit o pâine foarte bună. Și de atunci, numai pâine de casă facem, dar ce îmi place mie cel mai mult și cel mai mult este pasca pe care o facem la Paști. La noi nu este cu brânză sau cum este în alte locuri, la noi este o pască simplă, ca o pâine, doar că puțin mai dulce. E minunată și iar vă fac invitație în Maramureș. Păi eu cred că ne faci poftă acum și de pâine și cred eu că ar trebui să le arătăm telespectatorilor unde am participat împreună cu echipa Magazin Folcloric într-un sat din județul Botoșani, acolo unde am asistat la un moment special și anume făcutul pâinii în casă. Haideți să vedeți și dumneavoastră și revenim. Eu sunt pâinea vieții. Cine va gusta din mine nu va flămânzi în veac, ne spune Mântuitorul. Și nu întâmplător. Pâinea este făcută din grâu, considerat sacru în popor, la fel ca toate produsele obținute din acesta, colacii, paștile, prescura. Se spune că grâul este planta pe care Dumnezeu a gândit-o pentru om, inclusiv în cea mai cunoscută rugăciune de pe tot pământul a însămânțat-o, în rugăciunea Tatăl nostru. Pâinea înseamnă viață și nu există spațiu mai frumos să se nască decât satul românesc, mai exact Negreni, județul Botoșani. Acolo, gospodinele în haine curate încă mai fac pâine cu făină cernută și apă curată de izvor. Mai întâi fac plămă de ala din drojdie și apă călduță, adaugă sarea și o lasă la crescut. După câteva minute, pun făina și frământă voinicește, iar spre final adaugă puțin ulei. Numele tatăl și a fiul și a sfântul Ducamin. Numele tatăl și a fiul și a sfântul Ducamin. Și acum? Acum îl îmbălim și îl lăsăm un pic așa să... Da?
Între timp, gospodinele pregătesc tăvile pentru cuptor și fac focul. După ce aluatul a crescut, modelează pâinea după tradiție și o pun în tăvi, fie împletită, fie rotundă. Iubim pâinea. Cu ce? Cu apă, cu ulei și zahăr. De ce? Ca să aibă luciu când o scotem din cuptor. Iar dacă părintele e în preajmă, vine desfințește pâinea înainte să fie băgată în cuptor. Hristoase Dumnezeule, binecuvintează pâinile, gospodinele, casa aceasta și pe noi, robitei, că sunteți totdeauna acum și vărurea și în veci vecilor. Amin. După o oră de stat în cuptorul de lut, gospodinele satului scot pâinea rumenă și o ung încă o dată cu apă, ulei și zahăr pentru a avea o coajă moale. Apoi o scot din tăvi și o pun pe masă. Pâinea se preface în trupul lui Dumnezeu, iar alături de vin, care devine sângele, este oferită credincioșilor ce vin la biserică și țin aproape de tainele sfinte. Dumnezeu Fiul a înmulțit-o în vremuri grele și ne-a lăsat-o tuturor ca să o prețuim până la sfârșit. Așadar, doamnelor și domnilor, suntem din nou împreună aici, discutând la masa discuțiilor despre tradițiile românești. Am văzut cum se face pâinea de casă, cred că o să revenim în Muzeul Satului, cu siguranță trebuie să ne faceți și acolo o demonstrație, deși nu prea putem cu regulile acestea, cu foc deschis în muzeu. Nu, dar putem face în demonstrația până la coacere și pâinea oricum vine coaptă deja, dar eu vreau să vă spun că se poate face pâine în stil tradițional cu instrumente moderne. Adică? Există niște aparate în care pui, frămânți totul cu aparatul, dar în stilul tradițional și poți să faci pâine de casă foarte rapid. Eu sunt omul fără timp și atunci combin tot timpul modernitatea cu tradiția. Iată, bine ați spus că sunteți omul fără timp. Ce mai înseamnă timpul în zilele noastre? Pentru că altă dată vedem femeile coseau costume tradiționale și aveau timp. Aveau timp și pentru copii, aveau timp și pentru casă, aveau timp și pentru câmp și pentru alte lucruri. Astăzi, unde s-a dus timpul? Păi, sigur că timpul, în primul rând, are o curgere altfel în zilele noastre, pentru că avem o avalanșă de informații și de lucruri de făcut. Altădată, femeia, sigur că ducea greul gospodăriei, dar a zice că femeia zilelor noastre duce și gospodăria, așa cum era înainte, dar pe lângă ea, dacă mă refer numai la mine, eu trebuie să mai duc și multe alte lucruri. Trebuie să conduc un muzeu, trebuie să vin la noastră la emisiune, deci, sau și la alte emisiuni. Și atunci timpul meu este deja un timp care trebuie foarte bine organizat. Asta să știți că această foarte bună organizare îmi vine tot de undeva din tradiție, pentru că eu nu pot să mă plâng. Am zis că sunt un om fără timp, dar nu am zis că nu am timp să fac tot ceea ce îmi propun. Deci timpul depinde cum îl abordez, cum îl organizezi. Până la urmă, chiar mă întreba cineva când fac atâtea lucruri și am spus, de obicei, nu eu stăpânesc timpul. Timpul mă stăpânește pe mine, dar nu într-atât încât să nu pot să fac lucrurile. Timpul, până la urmă, timpul înseamnă ceea ce vrem noi să însemne, dar trebuie să recunoaștem că trăim într-un secol al nebuniei totale, al traficului intens în care ne pierdem foarte mult timp, dar dacă ne ducem către sat, atunci s-ar putea să revenim într-o lume a timpului perceput și ca timp spiritual și ca timp ritual. Se apropie Crăciunul și atunci timpul celor de la sat înseamnă altceva decât noi alergăm după cumpărături, ne ducem la mall, nu rămânem acolo cu copii o vreme, căutăm tot felul de cadouri. Ori în sat
femeile și bărbații se preocupă de cu totul altceva în această vreme. Legătura cu Dumnezeu, cu biserica, cu spiritualitatea este mult mai profundă și atunci fac cozonacii, se pregătesc pentru Crăciun făcând curățenie în casă, făcând curățenie în suflet. Au alt timp decât avem noi și a zice că eu, omul născut pe asfalt și trăind în orașul acesta tumultos, uneori sunt invidioasă pe această curgere altfel a timpului la sat, mai ales în preajma sărbătorilor. Eu subscriu la ceea ce a spus doamna Paula Popoiu, pentru că trăiesc pe viu această trecere a timpului și simt, de câte ori vin de acasă în București sau de câte ori mă duc din București acasă, simt cum parcă timpul se scurge complet diferit. În Maramureș mi-e că am timp să fac de toate și stau. Am timp să stau, am timp să reflectez. E o liniște pe care uneori poate e apăsătoare după ce m-am obișnuit atâta timp cu agitația Bucureștiului. Aici în București le spuneam și celor care nu stau în București sau care vin și stau într-un loc mai puțin aglomerat decât orașul nostru, și ziceam, după o zi în București o să simți că ai venit în București. Ei, da. Și întrebam seara, ești obosit? Da, nu mai pot. Păi, ți-am spus, timpul e complet diferit în București. Din cauza, sau nu știu dacă e din cauza neapărat, dar faptul că sunt atâtea de făcut și atâtea de văzut și trebuie să ne împărțim cu gândul în foarte multe părți, eu zic că satul e simplitate. Și la sat e acea simplitate care îți permite și îți dă timpul, îți dă timp timpului. Uite, mă uitam la domnul Muteanu și e nostalgic, deja are un zâmbet. Eu mă raportez la două timpuri, timpul copilăriei și adolescenței și timpul omului matur. Deci este o mare diferență între cele două timpuri. Atunci când eram copil aveam timp să fac de toate și parcă mai era și timp de prisos. Astăzi nu mai este nici de cum timp de prisos și nu mi-ajunge timpul să fac ceea ce îmi propun chiar în totalitate. Probabil îmi propun prea multe, dar ca să reușesc trebuie să îmi propun prea multe. Deci timpul copilăriei mele, da, este o nostalgie la care mă gândesc din când în când și am și foarte multe amintiri din copilărie și mă gândeam cum aveam timp să fac atâtea și câte și mai câte. Chiar sunt amintiri care m-au marcat pe toată viața. Deci timpul, iată, este probabil și în funcție de cum suntem. Suntem oameni maturi sau suntem copii? Deci percepția probabil că este cea care definește valoarea timpului. Dar eu cred totuși că, totuși în copilărie, parcă era și un pic de adevăr, cum spun unii, că timpul se restrânge. Adică odată cu trecerea anilor, parcă timpul este din ce în ce mai scurt. Cât timp dedicați olăritului astăzi? Da, spune că o medie zilnică, excluzând duminica, duminica merg la biserică în fiecare duminică, pentru că sunt tenor în corala brâncovenilor la Biserica Sfântului Ilie din sectorul 3, iar în cursul săptămânii cam 7-8 ore pe zi, aproximativ. Bine, asta nu se întâmplă în fiecare săptămână, depinde și de anumiți factori, dar de cele mai multe ori cam 8-9 ore sunt pe zi chiar, dar pot fi și 10 ore. Depinde de ceea ce am de făcut în ziua respectivă și de ce mi-am propus. Iată și aici o percepție diferită a timpului, pentru că atunci când îmi propun să fac mai mult într-o zi, parcă cele 8-9 ore nu mi-ajung, sunt prea puține și aș vrea mai multe. Riscăm așadar de fiecare dată să fim nemulțumiți și să vrem mai mult timp, mai mult timp, dar oare la finalul zilei, dacă tragem linie, ne întrebăm, am făcut ce trebuie cu timpul nostru sau nu? Iată, ne apropiem de ceea ce înseamnă sărbătoarea României. Acel moment în care sărbătorim cei 100 de ani de România unită. Vedem tot mai des steagul României purtat în piept, vedem tot mai des costume populare purtate de către oameni, pentru că vor să simtă românește. Dacă mergi în diaspora, în parohiile din diaspora, duminică de duminică, românii se îmbracă în ceva tradițional. I-am întrebat de multe ori atunci când ne-am întâlnit de ce fac asta și au zis pentru că mă simt ca acasă.
Doamna director, vine 1 decembrie, vine acest moment important pentru România. Iată, săptămâna trecută, duminica trecută, s-a sfințit Catedrala Mântuirii Neamului, un moment istoric pentru România, data de 25 noiembrie. Un moment la care cu toții am participat cu bucurie și sperăm noi că îl vom trăi și vom face parte din această mică istorie. Da, acum noi am lucrat tot anul pentru acest 1 decembrie, când ne amintim cât de important a fost pentru țara noastră Marea Unire. Am lucrat tot anul la Muzeul Satului prin acțiuni, prin tot felul de lucruri pe care le-am făcut, nu numai în muzeu, ci și în afara muzeului, numai în țară, ci și în afara țării. Dar la un moment dat, să știți, am avut un vernisaj al unei expoziții care s-a numit 100 de ani, 100 de portrete. Am vorbit despre cei care au făcut Marea Unire, scoțând din anonimat oamenii care, de fapt, vorbim 100 de ani Marea Unire, dar trebuie să ne amintim că sunt și 100 de ani de la Marele Război și că pe această jertfă a celor care au trecut prin primul război mondial s-a ridicat, de fapt, anul 1918. Și la acest vernisaj m-am întrebat ce va rămâne, de fapt, din ultima sută de ani sau ce va rămâne din anul centenar, anul acesta. Pentru că ați amintit catedrala, chiar am spus la vernisaj că vor rămâne în mod sigur două lucruri din toate aceste sărbători pe care noi le-am realizat sau din toate aceste acțiuni pe care le-am realizat în 2018. Unul va fi Catedrala Mântuirii Neamului. Peste 100 de ani, când vor fi deschise acele capsule ale timpului, vor fi găsite acolo gânduri ale noastre, realizări, unii și-au pus o carte, alții și-au pus un gând, dar foarte clar peste toate acestea se va ridica această catedrală. Peste 100 de ani, catedrala va fi ceea ce într-adevăr a rămas din anul în care noi am sărbătorit centenarul. La Muzeul Satului, acum o săptămână, am plantat împreună cu 100 de olimpici, de campioni olimpici, 100 de brazi. Deci îndrăznesc să cred că și aceasta va rămâne, dincolo de tot ce am făcut noi în acest an, activități, expoziții, va rămâne această pădure care este în mod clar va marca momentul în care ne-am amintit la Muzeul Satului de Marea Unire, momentul în care am vorbit despre eroii care au pregătit această Mare Unire. Așa că, dacă vorbim despre ce am făcut în ultima sută de ani, ce vom face în următoarea sută de ani, trebuie să ne gândim și ce lăsăm cu adevărat, real, solid în urma noastră. Așa este și ne dorim să nu simțim aceste, să spun, patriotisme doar de 1 decembrie și să le simțim în tot restul anului. Cei care lucrează la aceste lucruri și care le fac nu sunt patrioți de duminică, sunt cei care cu adevărat simt că trebuie să lase ceva în urma lor. Sunt foarte mulți oameni, chiar din echipa pe care o conduc la Muzeul Satului, care au fost capabili să facă tot felul de afaceri, să fie oameni foarte bogați, dar au rămas acolo pentru o pasiune, tocmai pentru a lăsa ceva în urmă. Paul, tu ești unul dintre oamenii care se întâlnește foarte des cu români la spectacole, pe scene și așa mai departe. Spune-mi cum simt românii tradițiile. Chiar despre asta voiam să aduc aminte. Spuneai despre românii plecați din țară și stabiliți în străinătate. Patriotismul este poate mai puțin însemnat în România, însă în momentul în care părăsesc granițele țării, își aduc aminte că sunt români și le vine dor de țara lor. De ce poartă acea ie, întrebai la început? Este o nevoie de reprezentare. Trebuie să arăți cumva lumii că tu vii de acolo dintr-un colț, poate neștiut atât de bine, vii din România și atunci această ie pe care o poartă ei este un simbol românesc. Eu am trăit poate cele mai frumoase emoții din ceea ce eu astăzi, să spunem că pot numi o carieră, în străinătate, pentru că de câte ori am pășit în afara țării la evenimente folclorice, de tip folcloric,
oamenii și-au exprimat emoțiile cu atâta intensitate încât, o să vă dau un exemplu ca să fie mai ușor. În Irlanda, spre exemplu, am avut un eveniment la care am apucat să spun doar atât. Cântam Maramureș Plai cu Flori, este un cântec din Maramureș, și am apucat să cânt doar primul vers. Maramureș Plai cu Flori. Și după aceea n-am mai fost nevoie să mai cânt eu, pentru că a cântat toată sala cu mine. Acela a fost un moment pe care nu o să pot să-l uit niciodată, s-a întipărit adânc în inima mea și eu cred că nu numai ei trebuie să fie patrioți, ci și noi, cei aflați aici în România, trebuie să ne dăm seama că trăim într-o țară atât de frumoasă și atât de plină de valori românești, pentru că suntem români până la urmă, și revenind la această catedrală a Mântuirii Neamului, pentru că vreau să vorbesc puțin și despre acest important edificiu religios și cultural până la urmă. Încă din vremea lui Cuza s-a dorit o catedrală care să reîntregească neamul românesc. Eu cred că este un lăcaș dorit și primit. În sfârșit, după 100 de ani, a fost primit de către neamul românesc acest locaș. Eu mă bucur de existența Catedralei Mântuirii Neamului și eu zic că nu o să o găsim numai peste 100 de ani, eu o să o găsim peste 2, 3, cât o da Domnul. Doamne ajută și sperăm să se bucure toți de acest lucru. Din păcate, timpul, pentru că tot vorbeam de timp, nu prea e prieten nici cu noi și timpul s-a scurs foarte repede. Mi-aș fi dorit să mai rămânem foarte mult timp în continuare împreună. În schimb, n-aș vrea să ne despărțim înainte de a transmite un mesaj celor de acasă. Iată acum în pragul Zilei Naționale. Domnule Munteanu, am să încerc cu dumneavoastră. Da, mesajul pe care l-aș transmite românilor este să-și iubească țara, să fie patrioți și să fie adepții tradițiilor și valorilor moștenite de la străbuni. Vă mulțumim foarte mult. Doamna director, dincolo de faptul că ne întâlnim la Muzeul Satului pe 1 decembrie, pentru că este și parada acolo, care e mesajul pe care îl transmiteți românilor? În primul rând, eu aș completa ceva apropo de patriotism. A spune că patriotismul, îmi pare, îi putem da o definiție foarte simplă și mă refer la mine ca mama acum, de exemplu, fiul meu, când e, pe care îl iubesc foarte mult, evident, și când era rău, mai scăpam câte o scaltoalcă, trebuie să recunosc. Foarte rar. Dar Doamne ferește să se fie atins altcineva de el. Cam așa este și cu patriotismul. Poate că ne mai vorbim țara de rău, poate că uneori ne mai enervăm ce se mai întâmplă în jurul nostru, dar Doamne ferește să se apropie cineva cu gând rău. Așa că patriotismul nu este neapărat elogii și neapărat ode și laude. Din când în când mai suntem și critici, dar ne iubim țara. Eu acest lucru l-aș transforma într-un mesaj. Chiar dacă uneori ne enervăm, chiar dacă uneori spunem că ceva nu este în regulă, dincolo de toate aceste lucruri, rămâne iubirea de țară, rămâne jertfa acelor oameni, rămâne jertfa celor care au ieșit dintre preoți, pentru că știm că la război au fost foarte mulți preoți, rămâne exemplul medicilor, rămâne exemplul reginei și al regelui Ferdinand Întregitorul, pentru că toate aceste figuri extraordinare ale Unirii, pentru noi trebuie să se constituie în modele. Dacă avem modele, trebuie să le urmăm. Vă mulțumesc foarte mult. Paul, tu ai un mesaj separat pe care vrei să-l transmiți românilor și o să-l auzim îndată. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența la această ediție specială, Uniți prin Centenar, și vă așteptăm și la alte ediții, ori de câte ori avem ocazia să ne reîntâlnim, pentru că este o plăcere să mă reîntâlnesc cu dumneavoastră de fiecare dată. Vă mulțumim. Și noi mulțumim. Mulțumim, doamnelor și domnilor. În continuare am să-l invit pe Paul Ananie să vă transmită mesajul lui prin când acum în pragul sărbătorii de 1 decembrie. Eu vă mulțumesc pentru atenție, pentru această primă parte și revenim imediat la Trinitas TV și Radio Trinitas cu cea de-a doua parte a ediției speciale Uniți prin Centenar. Până atunci, Paul Ananie. La tine vin, măicuță, la tine vin cu dor. La sfânta ta icoană, la sfântul tău izvor, dar n-am
ta. Eu, Maică, n-am ce ți da, numai inima mea, dar n-am ce ți da. Eu, Maică, n-am ce ți da. Să pot îngenunchea la sfânta ta icoană, arată-mi mila ta, dar n-am ce-ți da. Eu, Maică, n-am ce-ți da. Am revenit, doamnelor și domnilor, suntem în cea de-a doua parte a transmisiunii noastre de aici, din sala Europa Cristiană a Palatului Patriarhiei, pe Trinitas TV și Radio Trinitas, și vă mulțumim că sunteți și la această oră alături de noi. Continuăm discuția noastră de la masa tradițiilor românești cu alți invitați pe care de obicei îi vedeți în programele Trinitas TV și le mulțumesc că au ales ca această seară specială, spun eu, să o petreacă alături de noi, uniți prin centenar. Așadar, am să spun bun venit doamnei Doina Ișfănoni, cercetător etnolog la Muzeul Național al Satului Dimitrie Gusti din București și colaborator al emisiunii Magazin Folcloric la Trinitas TV. Bine ați revenit! Bine v-am regăsit! Mulțumim că sunteți alături de noi. De asemenea, am să-l salut pe domnul Alexandru Ilinca, meșter popular, renumit pentru opincile pe care le face. Bun venit la Trinitas TV! Mulțumesc pentru invitație! Mulțumim și, în ultimul rând, am să-i spun bună seara și bun venit Anei Maria Pătrășcioiu. O cunoașteți din programele noastre, dar și de pe scenele românești. Bună venit, Ana! Bună seara și bine v-am găsit! Mulțumim că ați ales să fiți alături de noi și sperăm noi ca în următoarea oră să aflăm mai multe despre ce înseamnă tradițiile românești, despre ce înseamnă portul nostru românesc, pentru că nu mai sunt multe zile și deja sărbătorim cei 100 de ani de Românie unită. Doamna Ișfănoni, am să-mi permit să încep cu dumneavoastră, pentru că atunci când vă rostim numele, deja ne gândim la porturile românești, deja ne gândim la costumul tradițional și sigur ne gândim ce o să ne mai spună despre costumul tradițional. Ce înseamnă costumul românesc, iată, în România centenară?
O, Doamne, înseamnă foarte mult, pentru că acest costum, această haină minunată pe care miile de femei au știut să făurească generație după generație, într-o structură, dacă vreți, inconfundabilă a românilor, a românilor de peste tot, este în acest moment, așa cum a fost și în urmă cu 100 de ani, acel tip de mesaj vizual care s-a adresat tuturor care au știut să privească românii la această de mare sărbătoare. Este o haină de sărbătoare, este o haină identitară, este o haină a sufletului, de cele mai multe ori spunem, pentru că întotdeauna ea este concepută, desigur, să ne apere de vicisitudini, dar ea este făcută ca să ne spună o poveste, îmbrăcând costumul popular, cămașa străbună și asociindu-i celelalte piese, fie că sunt cătrințe, că fote, pieptare, cojoace. De fapt, noi ne îmbrăcăm cu istoria. De fapt, noi comunicăm în felul acesta cu înaintașii noștri, iar hainele spun o poveste, o poveste pe care, dacă aș îndrăzni să spun, o cunoaște orice român, dar dincolo de aceasta, el, costumul, o poate spune tuturor într-un limbaj universal, nu trebuie să știi limbi străine, ca să înțelegi meșteșugul, să înțelegi competența, să înțelegi valoarea, dacă vreți, a broderiilor și mai departe, să înțelegi semnul acela plastic al simbolurilor, care vin să spună oamenilor, indiferent de unde trăiesc ei, cine sunt românii, de fapt. Cu greu în zilele noastre mai știm noi, cei laici, să deosebim o cămașă românească, autentică, de o cămașă pe care o poți găsi la un preț mult mai convenabil și ești tentat să o cumperi, doar pentru că este la modă să ai un astfel de port popular. Dar vom reveni imediat la acest lucru, pentru că vreau să ne lămuriți în seara aceasta cum să ne alegem o ie autentică. Domnul Ilinca este recunoscut în lumea întreagă și aș putea spune că de mult a trecut granițele țării vestea că domnul Ilinca este ultimul opincar, aș putea spune. Domnule Ilinca, de unde pasiunea asta pentru opinci și pentru a ne încălța frumos și tradițional? Nu sunt chiar ultimul opincar, pentru că mai sunt și alții și am învățat sute de tineri și de vârste diferite să confecționeze opinci. Acest meșteșug l-am deprins de la taică-meu când aveam vârsta de 6 ani, ca copil. Și în acea perioadă toată lumea își confecționa opinci, deci nu prea prezentau interes. Și ca dovadă mi-am ales al meșteșug de croitorie în Râmnicu Vâlcea. Dar pe parcurs am observat că la costumul tradițional lipsește această piesă, opinca. Și am luat hotărârea ca să completez veriga slabă, cum ar fi opinca. Și se vede ceea ce prezint. Aici am niște opinci vechi, care au istorie și cultură. Sunt din perioade diferite, fiecare are povestea ei. Am opinca din tablă care numai Ispirescu avea bazmele dânsului cu opinca de fier. O purta fierarul, ca să nu îl ardă atunci când cădea foc aprins de la forjă unde lucra dânsul. Am o opinca din al doilea război mondial, din roată de motocicletă. Pe urmă a apărut Dacia 1100, am și din Dacia 1100, că omul își confecționa după posibilitate și ce avea. Ce avea la îndemână. Da. Păi au fost situații când își confecționa opinci din coaje de copac, se numea opinci din cireș, pentru că până ajunge la performanța de a confecționa din coaje de cireș, gândiți-vă că au mai încercat și alte esențe de pom, de coaje, dar n-au ajuns la performanța respectivă. Coaja de cireș e mai călțoasă, mai elastică, deci era mai, s-a așezat mai bine pe picior și mai rezistentă. Am opinși din piele de porc, care și acolo, când le expun, mulți mă întreabă, păi stai, domne, ăsta e șoric. Păi, domne, șoricul e una, pielea pentru confecționat opinși sau alte piese vestimentale, adică gești, haine din piele sau încălțăminte, e alt proces tehnologic.
ca să obții șoricul, pârlești porcul și alea e șoricul. Iar pentru a obține pielea pentru confecționat opinci, era o metodă mai veche, arhaică, prin argăsit, cu coaje de arin, pentru că eu sunt din Vâlcea și comuna Orlești și la noi sunt arini, în altă parte stejarul. Deci în funcție de zona și ce avea omul în preajmă. Deci puțin mai complicat. Da, dar era simplu, că atunci când tăiai lemnele pentru foc, jupăiai coaja, o fierbeai până căpăta o culoare închisă. Și fiind puțin călduță, că dacă era apa prea fierbinte, degradai materia prima, adică pielea. Și fiind puțin călduță, puneai acolo, le țineai cam 7 zile, dar mai mestecai din când în când să prindă uniform aceea culoare și taninul să intre în substanța aceasta, să intre în compoziția pielii. Și pe urmă era bună de confecționat. Dar ce înseamnă argăsitul? Îi redă elasticitatea și mărea rezistența. Pentru că dacă e să folosești pielea, cum e ea crudă în starea care e pe porc, pe porc nu e rezistentă și se degradează repede, plus bacteriile își continuă procesul lor chimic și se degradează pe cât o conservă, știți? Domnule Ilinca, să înțeleg că printre aceste opinci găsim și o opincă de 100 de ani, așa, de o seamă cu România? Da, da. Și am și o opincă care am purtat eu când aveam 6 ani. Uitați, aceasta e confecționată de taică mea. Și am aici o pincă, uite, asta e o pincă tot confecționată de taică mea, a purtat-o bunica mea, se numește o pincă cu vârzog. Vârzogul e această porțiune de nojiță care atunci când te le legi la picior, pe picior se agață și de aici nojița care se leagă. Și să vă spun și care e motivul de au făcut acest vârzog. Vedeți, chiar dacă e argăsită, după cum am povestit, atunci când e în contact cu apa, se lungește, se mărește încă aproape 10 cm și de multe ori le ieșea din picioare. Că așa e pielea de porc. Ați văzut și la piftie, pui câteva bucăți de șoric să umple o oală după ce fier puțin. Maică, ne-ați convins să încercăm și noi să purtăm măcar acum zilele acestea cât este sărbătoare, să purtăm o astfel de încălțăminte până la urmă tradițională pe care nu o mai găsim în mod normal în zilele noastre. Păi opinca face ficiorul frumos și vă scapă de varice. E bine de reținut, da. Așa că invităm pe toți cei care ne urmăresc să încerce. Știți de ce? Pentru că ai legătura direct cu pământul prin opincă și în același timp, mergând cu ele, se produce o presupunctură, un fel de terapie, pentru că pe talpă noi avem niște terminații nervoase care corespund cu câte un organ. Și vedeți, forma asta de nivelată de teren accesează fără să ne dăm seama în anumite zone și ne dă o stare de bine. Deci iată ce înseamnă tradiția românească și cum românul se gândea la orice, astfel încât să-și păsteze și sănătatea și buna dispoziție. Ana, tu ești una dintre artistele care a călătorit în toată țara, a călătorit, de ce nu, și peste hotare. Ai întâlnit foarte mulți români. Astăzi, iată, ne aflăm în pragul centenarului României, o sărbătoare pe care fiecare dintre noi o trăiește diferit. Cum trăiesc românii această sărbătoare? Eu zic că ar trebui ca toți românii să trăiască această sărbătoare la intensitate maximă. Dar sunt convinsă că cei din străinătate o simt mult mai... O trec mult mai mult prin suflet, da. Emoția românului care este plecat de acasă este mult mai mare atunci când vorbește despre țara lui. Sunt și eu emoționată pentru că retrăiesc sentimentele întâlnirilor cu oamenii din afară care pur și simplu lăcrimau și îmi spuneau că le e dor de casă, dar nu au ce să facă pentru că trebuie să rămână în străinătate o perioadă, pentru că apoi să se bucure de țară. Mulți dintre ei pleacă pentru asta puțin și ajung acolo să rămână zeci de ani fără să se mai întoarcă în țară. Oricum, tu ești până la urmă o poartă spre România. De ce? Pentru că în momentul în care apari pe scenă, costumația ta este cea care este oglinda României. Ce înseamnă costumul popular pentru tine? Pentru mine, costumul popular este cartea mea de vizită. Știu că este o replică pe care toți interpreții de folclor o spun, dar mă mândresc foarte, foarte mult că reușesc să aduc pe scenă costumul popular autentic din Prahova.
Mulți colegi de-ai mei din zonă sunt tentați să îmbrace costum popular mușcelean, care, într-adevăr, este din Muntenia. Însă, fota plisată cu roșu și negru din Prahova se poartă doar în Prahova. Și am ținut ca de fiecare dată să îmbrac această fotă pentru ca oamenii să mă recunoască, să recunoască Prahova și totodată să recunoască România. Pentru că până la urmă și Prahova este parte din România. Îți mai amintești primul costum popular pe care l-ai îmbrăcat? Primul meu costum popular a fost unul din Buzău, pentru că doamna învățătoare era din Buzău. A văzut că știu să cânt și, bineînțeles, când mă punea la toate sărbările în față, să cânt și colegii mei dansau. Asta era formula la fiecare sărbare. Și am avut un costum de Buzău. Bineînțeles că atunci nu am știut, dar era complet, cusut cu mărgele, foarte, foarte frumos. Apoi am descoperit, de fapt, care este costumul care se poartă la mine în zonă și încet, încet am studiat, am învățat cam care sunt regulile. Bineînțeles că întotdeauna mai este de învățat, dar zic acum costumul meu este complet și întreg în fața telespectatorilor. Doamna Ișfănoni, pentru că vorbim de costumul popular, cred că ar trebui să invităm pe telespectatorii noștri să urmărească un material în care încercăm să explicăm câteva dintre metodele prin care încercăm să deslușim simbolistica a tot ceea ce înseamnă cusătură pe costumul popular. Așadar, doamnelor și domnilor, vă invit să urmărim materialul următor, după care revenim. Când privim costumul popular, ne gândim la un tip de haină care, dincolo de foloasele pe care le aduce trupului, mai are încă ceva de spus. Este o haină specială, care poartă cu sine mesajul multor generații. Se spune că atunci când îmbraci costumul popular, te întâlnești cu toate neamurile din care provine acesta, deoarece el reprezintă sinteza spiritualității populare a strămoșilor noștri. Prin intermediul costumului popular, aflăm multe informații din cromatică, compoziție, ornamentică. Dacă privim un costum femeiesc de sărbătoare, vom constata că broderia, zonele decorate, sunt extrem de vii, de tonice. Mânecile, pieptul, poalele sunt cele care poartă pe ele modele diferite. Mai la începuturi au fost motivele geometrice, cercuri, romburi, zigzaguri. Se spunea că acestea apărau pe cel ce le purta de eventualele spirite rele. Mâna și mâneca, în consecință, este zona prin care omul se impune în societate și prin care demonstrează superioritatea spiritualității sale. De aceea, broderia de pe mâneci este foarte importantă. Umărul, încheietura mâinii, sunt întotdeauna protejate de motive care aduc în atenție străvechi simboluri cu funcție de protecție apotropaice. De-a lungul timpului, observăm că registrul ornamental se îmbogățește cu acele elemente stilizate. Omul, trăind în mediul în care natura îi oferea și flori și arbori, vom găsi deseori reprezentat brăduțul. Acest simbol ne duce către lumea veche, a arborelui vieții. El este unul dintre motivele foarte răspândite pe costumul românesc. Hainele groase au acest motiv repartizat în decorația pieptului și a mânecilor. Există, de asemenea, o serie de motive care aduc aminte de un univers ceva mai ocupațional. Coarnele berbecului. Ele sunt omniprezente în fiecare zonă, indiferent dacă este vorba de costumul femeiesc sau bărbătesc. În societățile arhaice, cornul berbecului reprezenta abundența, belșugul. Pe costumele populare vom întâlni o serie întreagă de motive avimorfe, acele păsări care ne fac legătura între cerime și pământ. Și în folclor apare deseori motivul păsării.
dar să nu uităm că el este prezent în cămașa bucovineană și într-o serie întreagă de decoruri ale cămășilor oltenești pe cătrințele și zăvelcile din romanați. Floarea norocului, trifoiul cu patru foi, sunt și ele foarte prezente pe toate piesele de vestimentație. De asemenea, se regăsesc și roata soarelui și rozeta, fie că e plină, fie că e cu raze, ea nu lipsește niciodată de pe costum, pentru că reprezintă semnul sănătății. Așadar, costumul popular este o haină specială, emblematică, nobilă. Este o haină vorbitoare, capabilă să ne exprime prin ornamentică, prin compoziții și cromatică, istoria noastră milenară. Așadar, doamnelor și domnilor, am văzut care sunt simbolurile cele mai des întâlnite pe costumele populare românești și, doamna Ișvănuni, vreau în minutele ce urmează să ne explicați, uite, acum, în prag de 1 decembrie, când toți oamenii încearcă să-și pună un steag, să poartă tricolorul în casă sau pe diferite obiecte vestimentare, cum ne ducem să ne cumpărăm o ie? Cum o depistăm noi că e una bună? Cum o descoperim că este o ie bună și o ie românească? În primul rând, într-adevăr, este un test pentru oricare orășan, pentru că omul de la sat știe foarte bine ce să caute. Această tentativă de a găsi în magazinele de specialitate ceva care să fie autentic, înțelegând prin noțiunea asta, nu numai că este confecționat din pânză de casă sau pânză de bumbac, acum se țese și industrial și este de bună calitate pânza, că are o lucrătură mai specială sau o lucrătură sintetizată. Pentru că de cele mai multe ori în magazine vom întâlni Prahovata Ana, care este datorită centrelor pe care Prahova le-a adus în prim plan de femei harnice și lucrătoare, una din zonele care oferă foarte mult, oferă această cămașă, cum are și Ana, în care umărul, altița, este pusă cu patru, cu cinci rânduri, are și în crețul totdeauna cu mătase albă și are câteva rânduri, care fie că ele coboară până jos la manșetă, fie că sunt direcționate unu sau trei rânduri. Aceste moduri de decorare sunt tipice, sunt specifice, sunt ale românilor, de aceea cămașa, pentru că vezi, noi folosim o secțiune dintr-un întreg când spunem ie. De fapt, în costumul popular este vorba de cămașă, așa cum în toate culturile și civilizațiile lumii avem de-a face cu cămașa ca un tip de vestiment în care întreg corpul este acoperit de respectiva piesă și nu numai bustul. Deci, sigur, este bine să căutăm o ie, sigur, dacă noi știm din cultura noastră generală sau poate din cultura familiei care aparține unui anumit areal geografic, că pe la noi se purta cam așa, eu cred că pe români, n-aș zice tineretul de 20 de ani, dar cei de peste 25 de ani știu să caute, știu să-și identifice, dacă vreți, o rădăcină, fiindcă a căuta un costum popular, o cămașă, înseamnă de fapt, cum spuneam, să te întâlnești cu străbunii. Fiecare se gândește automat de unde vine tata și mama și atunci caută această ie, nu ca pe un obiect decorativ prin care la un ceas de mare sărbătoare se va înveșmânta ca să vorbească cămașa aceea înainte să deschide el gura, pentru că această vestimentație, acest rostul are un coeficient de comunicare extraordinar. Forța comunicațională a costumului este, dacă vreți, cu viteza luminii. Mai departe, însă, oamenii trebuie să înțeleagă că la această de mare sărbătoare este bine să păstreze întregul. Și atunci, dacă ne propunem să cinstim marea sărbătoare a Unirii și toți cei ce au fost la Alba Iulia au purtat costumul în integralitatea lui, femei și bărbați, copii și bătrâni, și atunci trebuie, dacă suntem în anotimp de iarnă, evident, să avem pe lângă cămașă, să avem cătrințele, să avem fotele,
ele. Ana vorbea frumos de fota ei încutată de Prahova, în care nicăieri n-ai să găsești varga aceea roșie atât de somptuoasă ca în Prahova. Fiecare trebuie să-și înțeleagă rădăcina și să vină în completarea cămășii, pe care o găsim acum în multe zone, cu celelalte piese, pentru că așa vom vorbi de noi românul îmbrăcat și haina va spune că suntem români, altfel ne vom confunda cu un fenomen monden, care datorită acum acestui redivivus tradiția, pe plan mondial se cheamă la bluz rumen, se cheamă, dacă vreți, știu eu, România coasei șezători de toate felurile, dar noi trebuie, mai ales în asemenea momente, să cinstim această emblemă, acest ansamblu, pentru că este exact ca atunci când într-un limbaj, să spunem, nu româna, o altă limbă străină, nu avem cuvinte să ne exprimăm dacă venim numai cu o singură piesă. Așadar, iată că mai avem puțin timp până când ne apropiem de sărbătoarea aceasta a românilor, sărbătoarea națională, și putem să fugim să ne luăm măcar un obiect vestimentar care să ne aducă aminte de România. Domnule Ilinca, ce înseamnă pentru dumneavoastră România? Suntem în anul centenar, suntem în momentul în care, până la urmă, poate că îi sărbătorim sau ne amintim de strămoșii noștri, de cei care au format România. Păi, România e locul unde ne simțim bine. Deci depinde de fiecare ce își dorește și ce pretenții are. Că dacă ai pretenții prea mari, niciodată nu o să fii mulțumit. Trebuie să ne limităm la ce putem noi. Să nu avem așteptări prea mari de la alții, că e mai bine să facem noi ce trebuie și dacă putem să ajutăm și pe cei din jur. Și ce le doresc la concetățenii noștri? Să fie patrioți și să aibă demnitate. Că asta e mai bună decât toate. Ana, ce înseamnă pentru tine România? Ce înseamnă tradițiile pe care, până la urmă, devin într-adevăr un clișeu, devine de fiecare dată un clișeu să spui transmite mai departe generație în generație tradițiile și valorile românești. Ce sunt ele, de fapt? Păi, un exemplu foarte clar e ea de pe mine, pe care eu o am din comuna natală a mamei mele, dar și a bunicii mele, Aluniș, Prahova. Și iată că, din generație în generație, România a ajuns, zic eu, acolo unde trebuie și am reușit să scot această ie în lume ca să o vadă toți românii, că folosim atât de des România și român, dar... Ana, prin cântecul tău pe care îl cânti de fiecare dată, încerci să aduci un crâmpei de Românie în sufletele oamenilor. Până la urmă, acesta este lucrul care te reprezintă pe tine, dincolo de portul popular. Așa este, și orice om, indiferent de naționalitate, are trăiri. Prin cântecul popular știm cu toții că transmitem și dragostea, și dorul, și veselia, pentru că sunt și cântece de petrecere. Important e, zic eu, ca mesajul să fie transmis de cine trebuie și cum trebuie către cei care îl ascultă. Pentru că poate mulți dintre dumneavoastră știu, eu sunt un artist mai emoționat și în același timp prefer să transmit din emoțiile mele și celor care mă ascultă. Poate de aceea am și câteva melodii mai lente, mai de suflet, însă aceasta sunt eu și mă bucur că unora le place și cum sunt eu așa. Și noi ne bucurăm de fiecare dată când te ascultăm, dar atunci când cânti, trebuie să ai și joc, să știi a juca, așa spune românul. Așa că noi am fost vara aceasta prin țară și am descoperit un loc în Cluj unde copiii și tinerii învață să joace românește. Așadar, domnilor și domnilor, vă invit pe dumneavoastră într-o călătorie în județul Cluj, mai exact în localitatea Cluj-Napoca, pentru a descoperi cum se joacă românește. Thank you.
La ceas de sărbătoare pentru românii de pretutindeni, vă invităm să sărbătorim cei 100 de ani de la Marea Unire printr-o unire a tradițiilor. Iar la Muzeul Etnografic al Transilvaniei, Asociația Etnocor a reușit să unească România prin dansul tradițional. În cadrul unui proiect amplu de predare a tradițiilor autentice prin dansul popular, luăm parte la un eveniment dedicat aniversării centenarului Marii Uniri. Atelierele de dansuri și muzici populare românești aduc în atenție afirmarea identității naționale prin jocul tradițional. Eu simt așa o dorință de afirmare a identității. Clar că dansul tradițional nu poate fi despărțit și cred că nici nu trebuie despărțit de această încărcătură identitară. Uitându-ne la un dans în canoane tradiționale, cât mai aproape de cum se făcea odată în vatra satului, este ca un fel de călătorie în trecut, în generația bunicilor și a străbunicilor noștri. El este un decupaj din România profundă. Dansul, dacă îl transpunem foarte aproape de cum îl practica țăranul altădată, este un mod de a recrea în datele sale autentice satul românesc de altădată. Dansul popular se numără printre cele mai vechi forme de artă tradițională și a avut mereu un rol important în dezvoltarea comunității din lumea satului. Hora satului a fost o instituție, o instituție care lega comunitatea. La hora satului tinerii se cunoșteau, jucau împreună, dansau împreună, se îndrăgeau, totul se petrecea sub ochii foarte vigilenți ai părinților, ai mamelor, de fete în special. Totul era de o candoare și de o puritate și de o curăție extraordinară, nu existau excese de niciun fel, iar hora satului era acea instituție care ducea, prin taina căsătoriei, ducea viața mai înainte. Îmi place să joc românește, deoarece vreau să păstrez tradiția, să o duc mai departe cât de mult pot și pentru că pur și simplu e frumos. Părinților, bunicilor au dansat în ansambluri folclorice, atât în sat cât și în satele învecinate și mulți dintre ei repetă acasă cu bunicilor ceea ce învățăm noi astăzi. Fiecare zonă a țării are dansul ei specific și sunt foarte diferite, dar toate la fel de frumoase. Transmiterea dansului tradițional prin educație generațiilor viitoare este șansa de a salva și a păstra acest patrimoniu. O încărcătură mai puternică din punct de vedere educațional și sublinierea acestor valențe educaționale și culturale, cred că sunt șanse pentru ca dansul tradițional să poată fi perpetuat. Noi trebuie să promovăm autenticul, veritabilul și eu cred că un demers educațional din această perspectivă va fi unul de succes. Tradiția românească pentru mine este acel lucru în care facem totul românește. Suntem noi, putem să ne exprimăm și să facem țara mândră. Tradiția, folclorul românesc, până la urmă este cartea de vizită a românilor. Este ce avem noi mai scump. Ne reprezintă. Ne reprezintă pe noi ca și oameni, ca și popor. Putem spune că am aniversat un centenar al unirii noastre într-un mod cât se poate de frumos, dansându-ne jocurile. Așadar, cu toții suntem datori în a prețui cultura tradițională pentru păstrarea identității naționale românești. Așadar, vedem că și jocul este o tradiție pe care încercăm să o transmitem de la cei mai bătrâni la cei mai tineri, astfel încât să ducem mai departe acest concept de România.
Doamna Ișfononi, ne apropiem de sărbătoarea Sfântului Andrei. Știm că este o sărbătoare, dincolo de toate, cu o încărcătură emoțională deosebită. Este o sărbătoare a noastră, a românilor. Sfântul Andrei este ocrotitorul României și, iată, Sfântul Andrei este ocrotitorul Catedralei Mântuirii Neamului, care tocmai a fost sfințită săptămâna trecută, duminică, pe 25 noiembrie. Un moment, aș spune eu, istoric, la care am participat cu toții și ne bucurăm că suntem contemporani cu un astfel de eveniment. Dar Sfântul Andrei continuă ca sărbătoare din an în an, iar românii odinioară aveau și ceva obicei. Eu, spre exemplu, țin minte că trebuia musai să pun grâu de Sfântul Andrei. Sigur că da. De fapt, ne bucurăm cu toții că Sfântul Andrei este, iacătă, prin tradiție, cel ce iubește românii și aș putea spune că această transmitere mai departe a acestui mod de a cinsti pe Sfântul Andrei, acordând hramul Catedralei Neamului, este, dacă vreți, o încununare a tradiției și o perenitate a tradiției, pentru că Sfântul Andrei, acum, la momentul în care se desparte timpul, la vremea la care știm cu toții că intrăm în iarnă și când timpul care până acum a mai permis omului, a mai îngăduit omului să mai strângă, să mai adune, să mai umble, toamna de fapt dispare, pentru că este hotarul Sfântului Andrei. În calendarul popular, în timpurile străvechi, aceste momente, aceste praguri dintre timpul ce se naște și timpul ce moare, trebuiau să fie protejate, ocrotite de un patron. Patronul în vechime a acestui timp era lupul. Să nu uităm că noi, strămoșii noștri daci, aveau un cult al acestui animal ocrotitor. Păstorii și în zi de azi la Sfântul Andrei au grijă să lase o ofrandă pentru lupi, de regulă o oaie, pentru că în felul acesta se vor sătura și nu vor mai strica. Sfântul Andrei este o noapte a misterelor. Sfântul Andrei este, dacă vreți, un mod foarte înțelept în care poporul român a știut să cinstească pe Sfântul Andrei, cel ce ne-a adus creștinătatea, iar pe de altă parte să cinstească tot ceea ce înaintașii noștri respectau. Pentru că, vedeți, această experiență străbună pe care noi o avem ca învățătură străbună de spiritualitate populară nu face decât să transmită prin obicei un fel, dacă vreți, de terapie pe care omul trebuie să o aibă în vedere pentru acest timp. Știm cu toții că unul dintre antibioticele naturale cele mai folositoare se cheamă usturoi. Păi în noaptea Sfântului Andrei, ca să se spune în tradiție, ca să fim sănătoși, ca să nu se apropie răul de noi, ca nimic din ceea ce înseamnă integritatea noastră să nu fie stricat, trebuie să facem o masă cu usturoi, cu fasole, cu tot ce ne place nouă mai mult, pentru că oricum suntem în post. Iar mai departe se spune că trebuie să ne îngrijim de persoana noastră, dar trebuie să ne îngrijim și de tot ce este în jurul nostru. Vedeți, exact ca și în creștinism, nu suntem singuri niciodată. Este sfatul pe care Sfântul Andrei îl dă celor creștini și la fel tradiția populară spune, cum ai grijă de tine, ai grijă de ce te înconjoară. De aceea și animalele erau însemnate cu usturoi și casa era cu semnul crucii pe deasupra ușii de intrare, cu usturoi și al porții, pentru că în această noapte se aleg apele. Deci, din acest punct de vedere, spiritele rele se delimitează de cei buni și atunci, exact ca și în învățătura creștină, trebuie să știm să ne protejăm. Și iată, este momentul în care începe iarna în mod oficial și totodată noi de Sfântul Andrei ce facem? Domnule Ilinca, Ana... La mine lucrurile sunt simple, sunt ca la tine. Îmi aduc aminte că de mică mă duceam la bunica să-i cer grâu, pentru că mama niciodată n-avea. Puneam grâu la încolțit și bineînțeles că era o mare întrecere între noi. Eu, fiind singurul copil, ieșeam de fiecare dată învingătoare și mi-aduc aminte că mama punea cu un fir de ață, de obicei lână, roșu, ca să nu îmi dea ochii nimeni grâul și ca nu cumva să se ofilească.
De fapt, e un timp care se naște și întotdeauna în aceste praguri omul își caută norocul și încearcă soarta. De aceea se pune greu. De aceea tot în vecinătate, în Argeș. Domnul Ilinca, poate că dumneavoastră știți că și în Vâlcea se pun ramuri de copaci roditori, da, în fereastră, da, tocmai ca să, da, vedem cum ne va fi, după cum va înflori, norocul. Măr. De măr, de, da, vișin, iar cu aceste ramuri să fim cuminți, nu vom face orice, ne vom duce la Sorcovă să le urăm noroc, că de aceea în urarea de Sorcovă se spune să trăiți, să înfloriți ca merii, ca perii pe mijlocul verii. Deci este o simbioză între univers și om și mai făceau fetele un lucru toți foarte special, mai ales pe satele din sudul Moldovei până Bucovina de altfel. Păzitul usturoiului este în această noapte o petrecere de tineret în care la o casă de bătrână învățată fetele veneau fiecare cu acele căciul de usturoi, cu căpățâni, cum spunem noi, ca să poată să aibă noroc peste ani și să fie sănătoase. Știți că există și acum încă practica cu usturoiul descântat, cu usturoiul păzit, să mergem la horă, să mergem la, știu eu, drumurile noastre de călătorie ca să fim feriți de rău. Deci acest usturoi se păzea, devenea sacralizat și nu oricum, cel ce se punea peste un colac. Tineretul petrecea, se spuneau glume, ba se mai chema și câte un instrumentist, un fluieraș, un lăutar, care să le cânte, pentru că fiind post automat nu se juca, dar de ascultat muzică se putea asculta. Și petrecerea aceasta de la păzitul usturoiului era pentru tineret la loc tainic, într-o casă de oameni știută, dar nu de prea mulți, dacă vreți, hotarul pasului care se făcea către un alt anotim, către un alt noroc, către o altă șansă, pentru că în cultura populară vom avea mai multe asemenea praguri și înseamnă ca și în credință această ciclicitate a timpului care vine și trece, dă omului de fiecare dată șansa de a avea o altă atitudine, de a avea un tip de comportament diferit, pentru că noi spunem așa, omul pe cât crește, se curățește. O, Doamne, câte tradiții, câte lucruri frumoase le putem afla, dar din păcate ele nu se mai păstrează atât de mult. Din păcate, poate că multe dintre generațiile noastre nu se vor mai întâlni cu ele și asta o spun cu părere de rău, pentru că nici măcar în cărți nu vor mai citi, pentru că e cam greu pentru mulți dintre ei să stea, să cerceteze, să descopere. În aceste timpuri, când internetul este stăpânul și zeul nostru, observ ca etnolog de astă dată că timpul sărbătorilor este timpul sufletului, când foarte mulți tineri, și de astă dată spun tineri, nu numai că merg la biserică, dar se întreabă ce se mai întâmpla în asemenea momente și dacă ați observat, grâul a început să fie foarte solicitat, se oferă și în piețe, se oferă și la guri de metrou, toată lumea îl cumpără, mai din amuzament, mai din convingere, dar este o practică care se înnoadă. De asemenea, există o preocupare mediatică de a încerca prin intermediul specialiștilor să facem ceea ce se spune de fapt în politicile UNESCO, să retrezim conștiința oamenilor către adevăratele valori. Este o misiune, dacă vreți, așa cum la început de veac, în școala sociologică de la București, când se mergea pe sate și echipele sociologice conduse de profesorul Gusti mergeau să-i facă pe oameni să înțeleagă și mersul vremii, dar și valoarea lucrurilor pe care ei le au. Așadar, doamna Ișfănoni, când punem grâu? Punem întotdeauna, să fie clar. Ajunul sărbătorii este important ca să aflăm soarta. Și calendarul popular spune așa. Ajunurile sunt ale oamenilor. Ziua e a sfinților. Ce frumos, iată ce frumos. Domnule Ilinca, vă mai amintiți o tradiție, un lucru pe care îl făceați atunci când erați copil, iar astăzi, din păcate, poate că nu-l mai întâlniți. Ceva ce să vă lege de România. Păi e foarte greu să vorbesc după doamna Ișfănoni. Păi dânsa deja a spus și să făcea și la noi. Dar mirea dumneavoastră, eu nu puteam să o citesc.
Da-s nimerit-o, e vorba de crengile de măr pe care le puneam, da, și înfloreau. Și cu greu. Ați pus crengi de măr în apă? Când eram mic? Da. Da, pe cum să nu. Și v-a trimis mama să rupeți crenguța cu mâna dumneavoastră? Da, păi și maică mi-a rupt și eu. Că da. Fiecare era obișnuit. Fiecare cu mâna lui trebuie să pună și greul l-a încolțit și ramura în apă. Vedeți dumneavoastră, și terapeuții recomandă să consumăm grâu în germinație, pentru că e un aliment foarte complex. Dar să știți că acest grâu pe care norocul ni-l creștea și soarta ni-l arăta, nu se făcea nimic cu el, se punea pe masă la Crăciun și atunci dădeam grâului și șansei norocului nostru o altă conotație și anume de cinstire a trupului și a credinței în naștere a Mântuitorului, pentru că grâul s-a înfrățit, creștinii s-au înmulțit. Nu era orice de făcut cu acest grâu. El întotdeauna cinstește masa sărbătorii de Crăciun. Vedeți dumneavoastră, grâul din ziua de azi e hibridat, e hibrid, dar ce am înțeles? Că specialiștii caută în anumite zone izolate, pentru că cei care au locuit acolo puneau în acest vas care se numește la noi tiugă spre păstrare semințele. Dar trebuie să ne spuneți și din ce e făcut. Ca așa cei care ne se uită nici nu știu. Făcut, e crescut. Deci tiugă, e crescut? E pe zone. Și de aici, nu numai forma aceasta poți să o dai, de aici poți, dacă îl tai și cu terminația, e o pâlnie, de aici poți să folosești ca un vas, ca ciubăr, ceva. Și ce vreau să vă zic, aici bătrânii puneau semințele pentru păstrare, pentru că e un loc unde are o temperatură și umiditate care permit păstrarea în bune condiții a semințelor. Și mulți care le-au pus au și murit, și specialiștii caută ca să producă din nou culturi fără să fie hibridate și să fie naturale. Și să încearcă așa ceva, că sunt zone care, să zic, aici găsește grâu sau semințe de dovleac sau de... în funcție de zona din care e. Românul a fost dintotdeauna inventiv. Da, da. Păi nevoia l-a determinat să fie inventiv. Și astăzi cum vedeți România? E greu să dau un răspuns, că vedeți, fiecare avem opinii diferite și multe lucruri nu le putem exprima în cuvinte, în trăiri. Și asta e. Ce să mai trebuie să încurajăm tineretul să meargă înainte și, v-am spus, să fie patrioți și optimiști, că dacă lupți, câștigi. Așa. Dacă stai pe loc, nu faci nimic. Pierzi. Să ai încredere în tine. Da. Ana, ce înseamnă până la urmă pentru tine o amintire? Aș vrea să ne spui în câteva cuvinte o amintire de o tradiție de-a lungul anului pe care o trăiai atunci când erai copil sau de ce nu poate chiar și în zilele noastre? Mi-e dor să merg la colindat. Pentru că de fiecare dată ceata de colindători se forma la mine la poartă. Era o bucurie să-i văd pe toți la poartă. Mama ne făcea întotdeauna gogoși, se știa că de la mine se începe cu gogoși și apoi ceilalți oameni dădeau bomboane sau covrici, dar toți veneau la mine la poartă pentru gogoși. Și parcă mi-e dor să simt toate hainele pe mine, să fiu îmbrobodită, să cânt cu tot sufletul. Chiar poate, nu știu, cred că atunci nu conștientizam valoarea acestui ritual până la urmă. Dar chiar dacă nu sunt chiar atât de bătrână, mi-e dor să merg la colindat. Și mi-e dor să merg la colindat să primesc covrici, nu bani, cum se dau în zilele de astăzi. Ți-e dor de acea perioadă în care nu aveai atâtea griji sau, așa cum vorbeam și în prima parte a ediției de astăzi, nu mai avem timp, nu mai avem timp de noi, timpul capătă o altă dimensiune și ni se pare că nu mai avem suficient timp. Așa este și cred că, în primul rând, mi-e dor de timpul în care nu aveam internet, pentru că, fiind la țară, întotdeauna îmi găseam altceva de făcut decât de a butona telefonul sau laptopul ca astăzi. Și era un timp câștigat sau... Bineînțeles, și am crescut cu băieți. Deci cu băieții întotdeauna aveam ce să mă joc.
Doamna Ișfănoni, iată, trăim zile în care poate că tradițiile, din păcate, nu mai sunt la fel de promovate sau la fel de evidente. Ce se va întâmpla atunci când nu o să mai avem bunica tradițională și bunica va deveni ca mondenă? În primul rând, eu întotdeauna am spus, bine, sunt un optimist, că tradiția nu va muri niciodată, ci va avea momente latente când se retrage așa încât un colț al sufletului fiecăruia și de acolo va izbucni ca un geyser, dacă vrei, da? Va izbucni însă în zilele de sărbătoare. Nu vom mai avea în fiecare zi, așa cum era pe vremuri, o practică, o preocupare, o tradiție. Nu mai coasem iile, nu mai țesem, nu mai facem, uite, domnul Linca, decât câțiva oameni mai știu să facă și să făurească asemenea comori de spirit, în primul rând. Că aici este vorba de o competență pe care o transmitem, de o știință, da? Dar în timpul de sărbătoare, să știți că acel geyser izbucnește, începând de la nevoia de a nuanța timpul. Pentru că spunem că suntem grăbiți, că nu avem vreme, că aia, ceasul ne fugărește, dar dacă nu vom ști să diferențiem timpul de sărbătoare de timpul cotidian, vom deveni tot mai săraci, vom deveni tot mai anonimi, iar dintr-o cultură anonimă care s-a personalizat prin multe categorii de valori pe care azi le cinstim, de la o pincă, la costum, la cântec, la colind, la doină, la tot ce vreți, la scoarță, vreau să vă spun că dacă noi nu vom nuanța timpul, vom deveni neant. De aceea eu spun că tradiția este timpul sărbătorii, iar sărbătoarea este timpul sufletului, iar cât va fi ființa pe pământ, între minte și suflet, cât se va da lupta, fiecare are secvența care îi se cuvine. Cu aceste gânduri ne apropiem de finalul acestei întâlniri. Iată, timpul a plecat, a zburat foarte repede. Acum și compania plăcută face ca timpul să fie petrecut într-un mod frumos. Vă mulțumesc foarte mult. N-aș vrea să ne despărțim înainte de a le transmite oamenilor un mesaj și am să încep cu dumneavoastră, domnul Ilinca. Să rămână tineri și frumoși. Cel mai frumos mesaj și sănătate și putere de muncă. Că asta e mai bună decât toate. Este mesajul pe care l-ați transmite românilor acum de ziua lor. Da. Atât din străinătate cât și la noi din țară. Și mă gândesc că fiecare referitor la tradiții ar putea, dacă ar vrea, să facă câte ceva. Că altfel, deci, par tradițiile. Și o țară fără tradiții nu are identitate. Că mai sunt țări care caută să împrumute de la noi unele meșteșuguri. Și e un lucru frumos pentru noi că avem, încă mai avem ce le oferi. Vă mulțumesc foarte mult. Doamne Ișfănoni, un gând pentru români. Să nu uite că sunt români în fiecare zi, dar la ceas de sărbătoare le doresc tuturor să arate celorlalți acest sentiment frumos care îi va face mai luminoși, mai curați și îi va bucura sigur. Vă mulțumesc foarte mult. Pe Ana am să o invit să ne pregătească surpriza în această seară și acesta va fi și mesajul pe care îl transmite românilor. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența din această seară. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi la Trinitas TV și Radio Trinitas pentru a transmite românilor că suntem cu toții uniți prin centenar. Vă mulțumesc. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Vă mulțumesc că ați rămas până la această oră alături de noi și sperăm că ne vom reîntâlni și cu alte ocazii în alte ediții speciale. Până atunci am să o las în compania dumneavoastră pe Ana Maria Pătrășoiu pentru a face finalul acestei ediții. O seară bună tuturor, la revedere!
luna să pătrundă. Ai muncit, măicuță bună, și când urca pe cer luna, tu mă legănai cu mâna. Mamă, ceasul vieții bate, ți se văd firele albe, dar în inima ta blândă nu lași toamna să pătrundă. Ceasul vieții bate,